Jocul dintre CSM Râmnicu Vâlcea și FC Bihor nu a început înainte ca cele două formații să păstreze un moment de reculegere în memoria celui considerat cel mai bun arbitru român de fotbal, Nicolae Rainea, trecut în neființă săptămâna trecută. Partida disputată pe stadionul din Zavoiul Vâlcean a marcat startul fazei play-out din cel de al doilea eșalon, seria a doua, un mini-campionat, să-i spunem, între echipele situate pe locurile 7-10 după încheierea primei faze. Nici nu se așezaseră bine în teren cele două formații și oaspeți în echipament roșu au obținut oarecum neașteptat o lovitură de la 11 metri pentru un fault comis de Neagoie în propria suprafață de pedeapsă. Era abia minutul 2 și Florin Pop a deschis scorul în favoarea bihorenilor. Tot pe nepusă masă a venit și penaltiul dictat de centralul Marian Pană la cealaltă poartă, atunci când Bactar l-a lovit cu cotul în figură pe Codin. Important este că infracțiunea a fost văzută și sancționată cu lovitură de la 11 metri, transformată de Marius Staicu pentru 1-1, rezultat înregistrat la pauză. Cel mai important moment al actului secund s-a petrecut la 19 minute de la reluare, atunci când balonul a circulat pe traseul Melcea-Geantă-Alexandru Ionescu. Acesta din urmă a prins un voleu de senzație și a înscris un gol de 3 puncte, pentru că a fost ultima reușită a întâlnirii. Asta chiar dacă la puțin timp, Firțulescu a fost la un pas să dubleze avantajul vâlcenilor. Înfrângerea bihorenilor vine într-un moment deosebit de greu, clubul de pe Criș confruntându-se cu mari probleme financiare. Din păcate, rămâne fără niciun punct în clasament acestor șase finale. Nu ne rămâne decât să ne adunăm, să abordăm cu încredere jocurile care urmează. Situația este aceeași, o situație disperată din punct de vedere financiar, care vrând nevrând își lasă urmări și asupra evoluției în teren. Sperăm să reușim să continuăm aceste 5 meciuri care au rămas de disputat. În momentul de față mi-e greu ca să gândesc ceea ce se va întâmpla din vară. Premisele sunt destul de sumbre, dar sperăm să se găsească o cale, o soluție ca să poată continua activitatea. Din punctul meu de vedere, tot respectul pentru jucătorii de la Oradea, pentru condițiile în care merg mai departe și apără clubul și joacă pentru a salva acest club de la retrogradare, tot respectul pentru ei. Vâlcea debutează așadar cu o victorie importantă în play-out și este greu de crezut că ar putea ajunge pe ultimul loc, ocupanta poziției respective la finele acestei faze, urmând să joace cu ultima clasată din cealaltă serie, o dublă de baraj pentru rămânerea în Liga a doua. Un joc care a început de la 0-1, parcă ne place acest lucru, să ne chinuim, să începem toate jocurile de pe teren propriu, să adversarul un avantaj, să dăm avantaj adversarului. Trebuie să ne gândim la asta și să vedem ce e de făcut, pentru că nu e normal să încep jocurile toate aproape. Așa a fost la Caransebe și așa a fost la jocul cu cei de la Târlungeni. E bine că avem totuși puterea să revenim. Știam că ne așteaptă un meci foarte greu. Nu rămâne decât să îmi felicit jucătorii. Așa cum am spus, știam că va fi un joc greu, o echipă care va încerca să vină și să obțină maximul din ceea ce va putea să obțină. Runda trecută a scos un egal la Caransebeș, a scos egal cu Poli Timișoara, cu Satu Mare, deci o echipă bună care are în componență jucători cu destulă experiență, dacă e să ne gândim la Lazar, la Cigan, Letan, cu multe jocuri, Sorian, Florin Pop, Mihuț, multe jocuri în Liga a doua și chiar Liga a întâi. Golul victoriei înscris de tânărul Alexandru Ionescu nu avea cum să nu fie comentat de principalul vâlcenilor. Mă bucură golul lui Alex. Mă bucură foarte mult. E un copil care are nevoie de încredere și are nevoie să fie modest, să rămână cu picioarele pe pământ, ca să poată să o ia pe urmele lui Vătă și a lui Briceag. Mai are de muncă până acolo, dar numai de el depinde, pentru că sunt destule calități. Rămânerea în cel de al doilea eșalon, fiind în mare măsură rezolvată, s-ar putea lua în discuție strategia pentru următoarea ediție de campionat. Aștept să se termine acest campionat, nu vreau să vorbesc despre ce va fi în viitor. Le mulțumesc pentru încredere, asta este lucru, pot să spun că e o plăcere deosebită să lucrez cu niște oameni cum sunt cei doi, Bogdan Medrea și Lucian Munteanu. Cred că orice antrenor și-ar dori să aibă așa conducător, să fie lăsat în pace să-și facă munca. Pentru asta le mulțumesc și e o plăcere. Sigur că mi-aș dori să continu la CSM, dar
Asta nu depinde doar de mine. Până una alta, oltenii pregătesc cel de-al doilea joc din play-out, programat tot pe teren propriu. Vineri 10 aprilie, începând cu ora 11 pe stadionul din Zăvoi, se joacă CSM Râmnicu Vâlcea, FC Caransebeș.